V-a întrebat ceva de vorbă? Nu se mai poate. Cale frumoasă n-a avut doamna asta ei? Brigane! Ești terță parte? Mi se rupe sus. Era un cadru acolo și era ăla nu ne prin plan. E și așa te văd. Nici nu ne zici. Ce, ne luat băi? Ne luat direct, da? Nu, nu e. Se rupe sufletul dumneavoastră cum mi se ruptă de mine. Nu mă e primul de plecat. Bine, nu cum să vii cum am zis. Oricum dacă dau la proteină, bă mâine ești mine. Da! Ce mă gândesc? Asta e mie de aia de intrare la camera acolo, ne pune bani. Deschid aia uite. Da? A, dacă dai pe voi, nu voiam, mă, nu voiam. Ora de finanțare. Un elev scrie pe bancă. Pe tablă de bancă. Nu, că după aia se supără Bocai. Și doar la frânge când de doi. Hai, Încă mă gândesc. Am eu, bă, că n-ai.